De câte ori ai stat pe malul apei, știind că în lac sunt crapi mari, dar lansetele au rămas nemișcate? Eu am învățat un lucru după ani de pescuit. Crapul mare nu vine atunci când îl aștepți, ci atunci când îi oferi motive să aibă încredere. Poți avea cele mai scumpe boilesuri și cele mai bune lansete, dacă nu înțelegi cum gândește un crap mare, șansele tale rămân mici. În acest videoclip îți explic pas cu pas cum abordez pescuitul crapilor mari, astfel încât fiecare partidă să fie o șansă reală la un trofeu. Crapii mari nu se prind din întâmplare. Sunt precauți, atenți la fiecare detaliu și aleg cu grijă ce mănâncă. Spre deosebire de crapii mici, trofeele analizează greutatea momelii, poziția cârligului și compoziția nadei. Un crap mare are un corp masiv, lent și puternic. Nu mănâncă des, așa că atunci când se hrănește, caută lucruri cu adevărat nutritive care să-i ofere siguranță. O masă bogată și bine echilibrată îi inspiră încredere și îl face să se hrănească fără rețineri. Pescuitul crapilor mari cere echilibru. Nădirea trebuie să fie constantă, în cantități moderate, pentru a menține un pat de hrană atractiv, fără a speria trofeele. Mai bine puțin și des decât mult și rar. Peștii mari evită agitația creată de mulți pești mici, așa că alegerea locului și poziționarea lansetelor sunt cruciale. Zonele din apropierea patului de nadă sunt cele mai frecventate de trofee. Strategia înseamnă să găsești echilibru perfect. Suficientă nadă pentru a atrage peștii mari, dar nu atât de mult încât să chem și pe cei mici. Boilesurile sunt cele mai eficiente pentru crapii mari. Sigur, se pot prinde crap și cu semințe, iar scopul nostru nu este să aruncăm cu bani în apă. Dar cu boilesuri putem face o selecție mult mai bună a peștilor. Există multe tipuri de boilesuri, însă prefer întotdeauna variantele pe bază de făină de pește, bogate în proteine și foarte bine echilibrate nutrițional. Făina de pește conține un complex natural de aminoacizi esențiali
exact ceea ce crapul caută pentru a se hrăni și pentru a supraviețui. Folosesc același tip de boiles atât la nădit cât și pe cârlig. Peștii mari prind astfel încredere mult mai repede atunci când găsesc la cârlig exact aceeași momeală pe care au consumat-o deja pe patul de nadă. Dimensiunea momelii contează întotdeauna, iar alegerea ei trebuie adaptată sezonului și condițiilor de pescuit. Rigurile și monturile sunt contactul direct dintre pește și pescar. Montura pentru crapi capitali trebuie să îți ofere încredere că odată ajunsă pe substrat, are o prezentare perfectă. Trebuie să fie bine camuflată, iar rigul să așeze cârligul în poziția ideală pentru o înțepare rapidă, chiar și la cea mai mică absorție. Montura cu plumb pierdut oferă toate aceste avantaje. Bucata de leadcore se camuflează excelent lângă rig, iar plumbul amplasat corect în spatele acestuia ajută la o înțepare fermă și imediată. Prezentarea momelii pe substrat este la fel de importantă. Îmi doresc o momeală cât mai naturală, așa că folosesc un fir rigid pentru o înțepare sigură și rapidă, iar firul de păr îl fac dintr-un textil suplu, perfect pentru a oferi momelii libertate de mișcare în apă. Toate aceste detalii îmi oferă siguranță și încredere că montura este pregătită perfect pentru crapii mari. Pescuitul crapilor mari implică abordări diferite în funcție de anotimp. În perioadele în care crapii se hrănesc intens, cum sunt lunile mai, iunie, septembrie și octombrie, boilesurile tari de dimensiuni mari sunt de obicei cea mai eficientă alegere. În schimb, în momentele mai dificile sau în perioadele reci, putem ajunge să folosim boilesuri mici, chiar și de 10 mm, critic echilibrate, pentru a păcăli crapii mari atunci când sunt apatici sau suspicioși. Totul depinde de modul în care se hrănesc, de densitatea populației piscicole și mai ales de temperatura apei. Niciodată nu ar trebui să pleci de acasă cu un plan fix. În pescuitul crapilor mari, trebuie să te adaptezi permanent la specificul lacului, la comportamentul peștilor, la temperatura apei,
și la ceea ce găsești în acel moment pe vad. Un boiles mare aruncat în apă nu garantează un crap mare, însă un boiles plasat în locul potrivit și adaptat la nevoile actuale ale crapilor îți poate aduce captura mult dorită. Caută mereu traseele și zonele în care crapii se hrănesc, doar așa poți transforma fiecare partidă într-o șansă reală de a prinde trofeul pe care îl urmărești. Pescuitul crapilor mari nu este despre noroc, ci despre răbdare, observație și strategie. Respectă comportamentul peștilor, adaptează-ți metodele și fii atent la detalii. Aplicând aceste principii, fiecare partidă poate fi o șansă reală pentru captura mult visată.